Bine ați venit la evenimentul organizat de Asociația Icotic. Eveniment care a început în toamna anului 2014 cu sud-estul României. Principala atracție a proiectului reprezintă această caravană. Este o expoziție mobilă de deșeuri electrice și electronice. Avem 10 deșeuri expuse. Proiectul se desfășoară în marea lui majoritate în școli. Publicul target este format din copilași, clasele 0-8. În weekenduri suntem ori într-o piață publică din orașul unde suntem poziționați, ori în parcarea unuia dintre partenerii noștri. Partenerii noștri sunt Dedeman, Metro, Carrefour și Samsung. Weekendul ăsta suntem la dumneavoastră în oraș, în Botoșani. Vom face și colectare, mașina rămâne aici până duminică la ora 6, organizăm și o tombolă, facem colectare de deșeuri electrice și electronice și în colaborare cu Recolam de neoane și becuri economice. Mobilizăm puțin lumea, să zic așa, oferindu-le 4 tablete, duminică și seara la ora 6, atunci se organizează tombola, cu 2 oameni luați aleatori de pe stradă ca și martori, în semn simbolic pentru efortul care l-au depus aducând deșeuri la mine. Proiectul a început din București, am urcat ușor spre Moldova, Ploiești, Târgoviște, Agiur, Bacău, Piatra Neamț, Suceava, Botoșani, în Iași și Vaslui. Când se termină al doilea semestru principală, propun iar ce să vă mai zic, atracția principală va fi această caravană, foarte drăguț mobilată, ea captează foarte mult atenția copilașilor, principală. Ducem această campanie de conștientizare, în principala lor, că ei sunt micuți, ajung acasă, mami, tati, a venit cu nene, ne-a povestit lucruri foarte drăguțe, foarte interesante, nu e bine să mai aruncăm. De ce? Păi ne-a spus că poluează și că materialele se pot refolosi. Campania asta e dusă mai mult pentru ei, de conștientizare și de informare de ce astfel de aparate electrice și electronice să nu ajungă unde nu sunt. Și acum să vorbească și reprezentantul nostru, domnul Sorin. De care ați dat dovadă atât din partea primăriei, și mobilizare, care s-a întâmplat în TEPS în cerul acesta. Și, bineînțeles, APM-ul ca de regulă și partenerul nostru Urban Ser Botoșani, cel cu care avem contact de colectare de DE-uri. O să vă invit acum să deschideți oficial această caravană, tăiem o construcție, după care o să mergem înăuntru și ghidul nostru o să vă explice de fapt ceea ce este înăuntru. Sper că și eforturile noastre concură cu ale dumneavoastră pentru protejarea mediului și pentru România rurală.